Salutări, eu sunt Andreea și astăzi vom face un DIY cum să faceți decorațiuni de Halloween. Toate ideile pe care o să vă le arăt astăzi sunt luate de la Mariposa, adică eu le-am luat de la Mariposa și mulți o să mă criticați pentru asta, însă am rămas în pană de idei și am hotărât, poate cineva nu se uită la Mariposa și o să-i placă ce fac eu. Deci, hai să începem. O să aveți nevoie de acadele, niște șervețele albe și elastice și marker ori un pix negru. Hai să începem. Este foarte, foarte simplu. Asta este cel mai simplu. Aveți nevoie și de o farfecă, da. Deci, după cum știți cu toții, șervețelul este în 4, da? Noi trebuie să tăiem marginile ca să fie șervețelul în 4. Deci să începem. Așa, după cum puteți observa, avem 4 bucăți. 4 bucăți, însă noi o să avem nevoie doar de 3 dintre ele și o să le punem într-o formă de stea. Și tot o să arate cam așa. Așa, una peste alta. Și a treia. Și după cum v-am spus, trebuie să arate în formă de stea. Cum este partea puțin mai grea, luăm acadeaua și ne stăruim să o punem chiar în mijlocul șervețelelor și șervețelul îl punem pe el, așa, și ca să se țină, aici la mijloc, aveți nevoie de un elastic. Așa. Da. Și într-un final s-a primit așa. Luăm markerul sau pixul negru și desenăm doar 2 ochi. Și totul o să arate cam așa. Așa. Ok. Deci, când vine cineva să vă colinde de Halloween, puteți să le dați așa niște acadele și sunt tare super. Și, în primul rând, sunt foarte simplu de făcut și cred că fiecare aveți aceste materiale acasă. Deci, să trecem la a doua decorațiune. Pentru asta o să aveți nevoie de un balon, îl umflați și după, pe el o să încăleți ori hârtie creponată de culoarea portocalie, ori șervețele, ori orice doriți dumneavoastră. Eu nu am hârtie creponată, așa că o să pun pe el șervețele. Pentru asta aveți nevoie de un pahar cu jumate clei și jumate apă. Nu puneți tot paharul, doar clei, pentru că cleiul ăla se usucă foarte greu și, mă rog, o să dureze foarte mult până o să vedeți balonul terminat. Așa, deci hai să începem. Aveți nevoie și de o pensulă pentru ca să ungeți balonul cu clei. Așa, deci aici am șervețelele și o să le rup de exemplu în 2, da? Sau în 4 sau în câte bucăți doriți dumneavoastră și la urmă se primește foarte super. Deci, haideți să vedem. Așa, deci totul ăsta încleiem cam așa. Punem pensula în clei, o amestecăm cu apă și punem pe balon. Apoi încleiem. Și la fel facem multe procese până îl terminați. Apoi lăsați să se usuce și într-un final îl spargeți. Dar aceasta nu este o decorație foarte greu de făcut și nu v-aș sugera, dar cine are plăcere și cine își dorește asta mult, poftim, însă vă spun o dată că trebuie să așteptați foarte mult timp ca să se usuce. Și aveți nevoie de foarte multă răbdare pentru că trebuie 3 straturi de hârtie. Așa. Eu nu o să vă arăt sfârșitul pentru că ăsta o să se suce de-abia mâine și vreau să vă să acest videoclip astăzi.
Deci faceți în așa un fel până la sfârșit. Și apoi faceți tot balonul, mai puțin partea asta și apoi îl spargeți și rămâne hârtie creponată. Acolo puteți să vă puneți lumânare ori dulciuri. Nu v-aș sugera lumânare că poți să iei foc. În fine, hai să trecem la următoarea decorațiune. Și ce fel de Halloween este fără liliaci? În continuare o să facem niște liliaci. Pentru asta aveți nevoie de foaie albă și hârtie cartonată neagră. Depinde de câți liliaci vreți voi. O să aveți nevoie de ață, ori albă, ori neagră și de scoci. Deci, haideți să începem. Pentru asta, forma liliacului o să o cătați pe internet. Dacă puteți, o desenați singur. Deci, eu o să iau de pe internet. O să iau foaie albă și o să o imprimez pe foaia asta albă, după care o să o decupez și apoi o să o pun pe hârtie neagră ca să fie mai groasă și să fie liliacul negru. Așa, eu am terminat de făcut forma liliacului meu și în continuare o să îl pun pe o foaie cartonată neagră și să fac în felul următor. O să pun foaia neagră în două. Așa. Și la fel fac și cu foaia albă. Apoi, foaia asta decupați liliacul. Așa, după ce am decupat liliacul, punem în felul următor pe foaia asta neagră. Uitați-vă așa. Și decupăm pe foaia cartonată. Așa, l-am decupat pe foaia neagră și totul s-a primit cam așa. Acum lipiți foaia albă aici cu scoci și puteți să o puneți să atârne de perete. Sau dacă credeți că dacă aveți așa ca la mine, se vede partea asta albă, puteți să mai decupați încă o formă și să o lipiți una de cealaltă. Așa, eu în cazul meu l-am desenat cu markerul. Acum luați scociul și încleieți pe partea cealaltă. Mai întâi puneți ața și apoi încleieți cu scoci deasupra. Ața o puneți în două ca să o puteți atârna de tavan. Cine dorește poate să o facă în formă de ghirleandă. De exemplu, Mariposa a făcut-o în formă de ghirleandă. Eu m-am gândit... Ce-i cu asta? Eu m-am gândit să-i pun pe toți pe pod, să atârne pe pod haotic, ca să fie mai frumos. Însă, o să fac... Am revenit. Pentru următoarea decorațiune, aveți... Aici ok, pentru următoarea decorațiune, aveți nevoie de un sac de gunoi. Îl tăiați aici sus. Astfel, făcându-l un pic mai mare și îl tăiați în așa o formă ca să fie pătrat. Așa. După ce l-am făcut pătrat, așa, îl îndoiați făcându-l un triunghi. Așa. Apoi îl mai îndoiți odată, făcând un triunghi un pic mai mic. Apoi îl mai îndoiți odată și ultima dată.
obținând așa un triunghi. Aici, sus, un pic îl tăiați sus, toată partea asta, făcându-l ca un oval. Așa. Este foarte frumos și stai. În fine. Așa. Într-un final s-a tăiat. Acum urmează să tăiem pe aici prin părți, făcând da, pe aici. Așa. După ce l-ați tăiat așa, excludeți câteva părți, adică o parte o lăsați și o parte o excludeți. Și tot o să arate cam așa. Cam așa. Și după care îl desfaceți. Da. Și s-a primit ca o pânză de păianjen. Cam așa. Și după care îl desfaceți. Da. Și s-a primit ca o pânză de păianjen. Deci da, pânză de păianjen, tăiați în ce forme doriți și cam așa. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați click butonului de like, să dați un share pe Facebook ca să vadă și prietenii voștri. Cu voi a fost Andreea, pa, pa!